această cameră de cinema are numai 15 megapixeli, dar totuși costă de la $19.500. Păi telefonul meu are 48 de megapixeli, sau 100, sau 200. Asta înseamnă că este superior? Ei bine, nu chiar. De fapt, nu este superior în aproape nimic. Numărul de megapixeli al unui senzor nu reflectă aproape deloc calitatea imaginilor pe care le scoate. Haide să-ți explic. Și înainte să trecem la subiect, da, știu, calitatea unei imagini este puternic influențată și de elementele optice, cum ar fi obiectivul, lentile, filtre, etc., dar și de procesarea imaginii. În acest video tratăm strict subiectul senzorilor de imagine. Ce sunt megapixelii? Ei bine, e simplu. Un megapixel înseamnă 1.000.000 de pixeli. Dacă un senzor are o rezoluție de 6.000 pe 4.000, atunci înseamnă că numărul de megapixeli al senzorului este 6.000 înmulțit cu 4.000, adică 24 de milioane de pixeli. Deci senzorul are 24 de megapixeli. Observăm cum acest lucru nu ne spune practic nimic despre modul în care senzorul percepe culorile, performanța lui în lumină slabă, gama dinamică a imaginilor pe care le scoate și multe alte aspecte importante. Bun, dar ce înseamnă o imagine de calitate? Ce trebuie să aibă o imagine ca să fie considerată bună? Ca să păstrăm videoul simplu, vom reduce această problematică la 3 mari aspecte. Primul este o sensibilitate la lumină mai bună. O sensibilitate la lumină mai mare înseamnă că un senzor poate expune corect o imagine într-un timp de expunere mai scurt, capturând bine chiar și obiectele în mișcare. De asemenea, poate ilumina mai bine imagini făcute în lumină slabă cu o amplificare cât mai mică. Acest lucru este important deoarece o amplificare mare introduce și zgomot. Și asta ne duce la al doilea aspect important, adică raportul semnal-zgomot. Un raport semnal-zgomot mai ridicat înseamnă o imagine mai clară, cu mai multe detalii și cu purici mai puțini. Un senzor cu sensibilitate mai bună la lumină produce imagini mai curate, chiar și cu ISO mare. Al treilea aspect este gama dinamică. Cu cât gama dinamică este mai mare, cu atât mai mare este intervalul de luminozități pe care îl poate cuprinde senzorul într-o singură imagine. Bun, și pentru a obține toate aceste chestii, ce contează la un senzor dacă nu megapixelii? Mărimea contează. Da, serios, cu cât un senzor este mai mare, cu atât sunt mai calitative imaginile pe care le produce. De ce? Așa cum un display este alcătuit din mai mulți pixeli, un senzor de imagine este alcătuit din mai multe fotosite-uri. Cu cât un senzor este mai mare fizic, cu atât este mai mare fiecare fotosite dacă păstrăm aceeași rezoluție. Majoritatea zgomotului dintr-o imagine provine din natura discretă a semnalului luminos. Cu alte cuvinte, într-un spațiu fizic finit și într-un interval de timp finit, aterizează un număr întreg de fotoni. Pe măsură ce se micșorează spațiul fizic și intervalul de timp de expunere, apare probabilitatea ca două fotosite-uri alăturate, lovite de exact aceeași intensitate luminoasă, să primească sau ca pe ele să aterizeze un număr diferit de fotoni. Acest tip de zgomot se numește zgomot de tip shot sau zgomot Poisson și nu depinde deloc de calitatea senzorului. De fapt, toți senzorii sunt predispuși la acest fel de zgomot, pentru că este un zgomot de natură fizică. Singura metodă de a ameliora zgomotul de tip Poisson, care alcătuiește majoritatea zgomotului dintr-o imagine, este fie mărirea fotosite-urilor, fie prelungirea timpului de expunere. Însă a doua variantă este un compromis pe care nu vrem să-l facem de cele mai multe ori. De aceea, cu cât un senzor este mai mare, cu atât va fi mai calitativă imaginea pe care o produce. Bun, atunci contează megapixelii pentru ceva? Sigur, au un avantaj camerele cu megapixeli mai mulți. Da, desigur. Există două mari avantaje la senzorii cu rezoluție mai mare. Unul dintre aceste avantaje apare atunci când printăm imaginea pe un afiș mai mare sau un panou publicitar. Deoarece atunci când o imagine este printată pe o suprafață mare și fiecare pixel individual se mărește și atunci avem nevoie de mai mulți și mai mici. Al doilea avantaj al imaginilor de rezoluție mare apare atunci când este nevoie de un crop sau o reîncadrare a imaginii în etapa de editare. Un senzor cu rezoluție mai mare îi dă fotografului libertatea să fotografieze la un unghi mai larg pentru a încadra corect subiectul în etapa de editare, fără să fie forțat să încadreze corect în timp ce fotografiază. Acest lucru este util în special în fotografierea animalelor sălbatice sau a păsărilor, deoarece acestea pot face mișcări imprevizibile. Atunci, pentru ce se mai fac telefoane cu senzor de 50, 100, 200 de megapixeli? Răspunsul scurt, pentru marketing. Răspunsul lung este pentru a face ceea ce se numește pixel binning. Pixel binning este procesul prin care se combină mai mulți pixeli într-unul prin mediere.
De exemplu, binning-ul 4:1 grupează 4 pixeli alăturați și îi transformă într-unul singur. Făcând o medie aritmetică a celor 4 pixeli, rezultă un pixel cu raport semnal-zgomot mult mai ridicat. Ca și cum ar exista un pixel de 4 ori mai mare pentru fiecare 4 pixeli reali mai mici. Există totuși un avantaj al acestor senzori față de senzorii care chiar ar avea în realitate pixelii de 4 ori mai mari și de 4 ori mai puțini. Anume acela că în condiții de lumină bună, când zgomotul nu este o problemă, informația extra poate fi folosită de procesorul telefonului pentru a aplica ajustări sau îmbunătățiri bazate pe inteligență artificială. Un alt avantaj al rezoluțiilor mari în senzori mici este zoomul digital. Deoarece dimensiunile unui obiectiv de telefon nu permit zoom variabil, multe telefoane compensează folosind senzori de rezoluție mai mare, din care fac un crop pentru a face zoom digital. Un exemplu foarte bun este cum fac iPhone-urile cu senzor de 48 de megapixeli, zoom 2x, folosind numai cei 12 megapixeli din mijlocul senzorului. Astfel, rezultă o poză de 12 megapixeli cu zoom 2x, aceeași rezoluție pe care ar fi avut-o și poza 1x, dar cu pixel binning aplicat. Asta nu înseamnă că rezoluția mai mare a unui senzor mic îl salvează de la dezavantajele fizice cu care se confruntă datorită mărimii. Ca regulă generală, un senzor mai mare este net superior față de un senzor mai mic, indiferent care sunt rezoluțiile celor două. Așa că atunci când vedeți noul telefon de 400-500 de megapixeli, nu vă lăsați păcăliți. Dacă voi urmăriți să luați telefonul acela pentru calitatea imaginii, mai întâi verificați în specificații mărimea senzorului și alegeți telefonul cu senzorul cel mai mare. Bun, dar să revenim la camera de la începutul videoului, care are doar 15 megapixeli și costă aproape $20.000. Ei bine, aici trebuie să discutăm un pic despre videografie. În videografie sau în cinematografie, cropul sau reîncadrarea în postproducție nu este atât de practicată. Cel mai des, cadrele pe care le vedem în filme sunt încadrate în felul în care le vedem din etapa de filmare. Și atunci, de câți megapixeli avem nevoie ca să filmăm 4K? Ei bine, rezoluția 4K este definită ca 3840 pe 2160 în format 16:9. Deducem astfel că rezoluția minimă pentru a filma 4K este de doar 8,3 megapixeli. Da, doar 8,3. Bineînțeles, camerele video au rezoluții mai mari de 8 megapixeli pentru a filma 4K, însă rezoluțiile țintă pentru video sunt mult mai mici decât în fotografie. Prin urmare, camerele video se limitează întotdeauna la rezoluții mult mai mici decât camerele foto. Iar camera pe care v-am arătat-o la începutul videoului este mult mai bună decât orice telefon sau cameră foto când vine vorba de înregistrat video sau filme. Concluzia este, nu faceți alegeri cu privire la camere doar după rezoluție. Luați în considerare la ce veți folosi acea cameră și mărimea senzorului. Cam atât pentru acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un subscribe și să ne urmăriți pe conturile noastre de social media. Stați cu ochii pe noi și ne vedem data viitoare!